Arată, astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii. Astăzi s-a născut cel fără de început. Bună ziua! Bună ziua! Tu știi că te caută poliția prin oraș? De ce? Au venit la ușă să-mi spună că ai furat un telefon. Nu am furat niciun telefon, am cutia de la ăsta pe care l-am luat. Mamă, n-ai furat niciun telefon, nu? Nu, mamă, uite, cu factură. Ia, da să văd. Unde e telefonul? Aici. Uite. Nu, telefonul pe care l-ai furat. Nu am furat niciun telefon. Vlade, lasă prostiile și arată-mi telefonul. Dar nu am ce telefon să-ți arăt pentru că ți-am arătat factura. Tâmpeniile astea să-i le spui tu lui maică-ta. Mi-i arată-mi telefonul pe care l-ai furat. Înțelege? Nici nu vreau să te aud, Vlad. Nu ieși din camera asta până nu scoți telefonul. De ce nu-l lași în pace? Nu vezi că n-a furat niciun telefon? Lasă că știu eu ce fac. Știi ce faci. Nu mai bine te-ai dus să montezi bradul ăla? N-am niciun chef. Acum de ce ești nervos? Te duci pe 27 la poliție și vezi atunci. N-are niciun rost să ne stricăm Crăciun. Nu merg la nicio poliție. De ce să merg cu el? Să meargă cine l-a făcut. Pe asta am zis și eu. Că l-ai făcut. Auzi, știi ce? Ea nu-i mai căutat un coarne. Îi dai bani cât poate să cheltuiască și uite ce drăcii face. Dar de ce să nu avem încredere în el dacă până acum nu ne-a făcut niciun necaz? Ce necaz mai mare ca ăsta putea să facă? Ce faci, mă, așa că auzi tu telefonul? Cu cine vorbesc eu, mă? Dar eu cu cine vorbesc când zic că n-am ce să caut? Ce faci, mai nervi? Ionica. Eu muncesc ca bou să aibă băiatul tot ce-i trebuie și băiatul își bate joc. Ai dat tu bani pe ăsta, mă? L-am luat din alocație. A, serios? Și telefonul tot din alocație sau pe ăla l-ai furat? Hai, mă, las-mă. Ce, mă? Îți bagi joc? Uite-te la mine când vorbesc cu tine. Nu vreau. Ce faci, mă? Lasă-l, strici! Desfă-mă asta. Desfă-ți-l și singur. Desfă-l că-l fac bucăți. Vlad! Poftă bună. Poftă bună. Dă-mi și mie să arate. Da. Poftim. Ai găsit telefonul? Te rog să nu începem acum la masă. Cum să-mi vă plac? Am piporate. Sunt bune și a mie așa-mi plac. Să primești? Și mie. Sau să dăruiești? Cel mai frumos e când te poți bucura de amândouă. Știi că am făcut și albă ca zăpada? M-am gândit să-i duci lucruri. E, las că-i dau doar. Faci cum vrei, dar să știi că-i plac. Nu mai caci cu prăjitura după mine. Bradu, când îl facem? Mă duc, îi duc cadou și după ce mă întorc îl facem. Nu te duci nicăieri. Dar ce are dacă se duce să îi ducă cadou? Nu. Suna pentru noi. Dar ce a trebuit lui, mă, telefon? Nu mai dă-l dracu de telefon. Dacă nici noi n-avem încredere în el. Mă, Liliana, mi-a venit poliția la ușă. Ce ăștia vin așa degeaba? Și dacă a venit poliția, ce, mă? Dacă el zice că n-a furat, n-a furat. Nici măcar n-ai vrut să mergi cu el la secție. Noapte bună.
Să trăiți. Se poate? Vă salut, vă rog. Aș vrea să vorbesc și eu cu domnul comandant Emil. Nu e, în concediu. Am o problemă cu băiatul. Și-a cumpărat un telefon acum de Crăciun și ăștia de la magazin au depus plângere că ar fi furat un telefon. Așa. Și ziceau că o filmare. Și? Aș vrea să văd și eu filmarea, dacă se poate. Stai să văd cine se ocupă de caz. Cum ați zis că-l cheamă? Vlad Zampir. Salut. Zi-mi și mie, cine se ocupă de cazul Zamfir? Vlad Zamfir. Vlad Zamfir. Un furt. Da, da. Zi să vină cu filmarea până la mine. Știe el. Da, domne, n-a luat. Păi și? Acum ce facem? Așteptați să se întoarcă lumea din concediu și se rezolvă. Vedeți-vă de sărbători, nu vă mai faceți probleme. Unde ai fost? Nicăieri. Îți pun puțină salată? Nu. Ai terminat? Mă duc să aduc desert. Dă-mi și mie sarea.